Salut! Acestea sunt 15 locuri din România pe care probabil nu le știai și ar trebui să le vezi măcar o dată. Din fericire, există multe lucruri de făcut și motive să ne vizităm țara. Și dacă nu știi de unde să începi, am făcut o listă cu 15 locuri mai puțin cunoscute unde trebuie să ajungi pentru o vacanță superbă în România. Stufărișurile de la Sic, a doua întindere de stuf după delta Dunării. Stufărișurile de la Sic, la 2 pași de Cluj, sunt o rezervație naturală, arie protejată situată în lunga Văii Fizeșului, alcătuite din mlaștini, lacuri, vegetație de stuf și papură. Este un loc special și surprinzător. Ascuns între dealuri, acesta se întinde pe o suprafață de 200 de hectare, ce adăpostește în jur de 100 de specii de păsări. Lanul de stuf verde, puntea veche de lemn care pare interminabilă și cerul care se vede în contrast cu stuful fac din acest loc un mic colț de rai. Piscina pe coastă, exact ca în Bali, situată în Maramureș la 44 de kilometri de cimitirul Veser de la Săpânță. În satul Mara, piscina are un design care respectă tradițiile zonei, aceasta fiind construită exclusiv din lemn. Priveliștea de acolo este una de vis, de unde se vede aproape tot satul. O cascadă superbă, dar și pădurea în mijlocul care este săpată piscina. Lângă piscină este construită o terasă cu stuf, unde te poți ascunde de soare și să servești ceva răcoritor. Rezervația Grădina Zmeilor. Area protejată Grădina Zmeilor este situată la doar 70 de km de Cluj și este considerată a fi una dintre cele mai frumoase rezervații naturale din Transilvania. Faima acestei arii protejate a luat naștere odată cu poveștile născocite de localnici pentru a face cunoscut acest ansamblu neregulat de stânci. Una dintre legende spune că stâncile s-au format în urma unei lupte epice între forțele răului și forțele binelui. O altă legendă este legată de o pereche de stânci situată în partea de vest a grădinii. Aceste două pietre sunt de fapt cele mai mari și cele mai cunoscute din întreaga rezervație. Ele se numesc Smeul și Smeuai. Sanctuarul urșilor de la Zărnești. Sanctuarul de urși Liberty este cea mai mare rezervație de urși bruni din lume și se află la Zărnești, la doar 38 de km de Brașov. Liberty a fost subiectul unui documentar realizat de postul de televiziune Animal Planet. În seria de 7 episoade, realizatorii au prezentat cele mai impresionante povești ale urșilor de la Zărnești. Rezervația a fost vizitată chiar și de cei de la National Geographic pentru a afla cum reușesc angajații să salveze urșii din condițiile îngrozitoare. Biserica din Pustietate. Acest loc se găsește între orașul Carei și comuna Petrești, din satul Mare. Despre acest loc nu se știu foarte multe detalii, dar există o legendă, potrivit căreia biserica se deschidea doar o dată pe an, de Sfântă Mărie, la miezul nopții. Ușa bisericii s-ar fi deschis singură, fără chei sau intervenția cuiva, și tot singură s-ar fi și închis. Stațiune exotică de la Berzească. Prima stațiune lacustră din România se află în județul Caraș-Severin și poartă numele de satul Lacustra Berzească. Un complex cu 15 căsuțe suspendate în stil rustic, construite la aproximativ 20-30 de metri de mal, ce te duce cu gândul la o vacanță exotică. Unicitatea locului este dată de amplasare, de priveliștea superbă a Dunării și de zgomotul păsărilor care zboară deasupra. În plus, aerul curat, soarele și combinația dintre munții Almăjului de o parte și apele Dunării de cealaltă te poartă într-o atmosferă de calm și de relaxare. Cetatea medievală Saschiz. Foarte aproape de Sighișoara și de Viscri, localitatea Saschiz, care a preluat denumirea de la cetatea românească, ridicată aici în jurul anilor 1308 și 1310, începe să devină localitate turistică după ce a reușit să atragă atenția multor amatori de noutate. În acest loc pitoresc, te bucuri să descoperi tunul de ceas, reabilitat recent, copia celui de la Sighișoara. Cetatea Saschiz se află la 2 km de comuna cu același nume. În incinta fortificației se află și acum o fântână care a măsurat 65 de metri adâncime, despre care legendele spun că fundul fântânii comunică cu un tunel care duce până în mijlocul comunei. Soveja, stațiunea cu cel mai ozonat aer din Europa. Încă înainte de a ajunge la Soveja, peisajul de bază cu brazi falnici și mesecene argintii îl vrăjește pe turist. Soveja este o comună situată în inima Carpaților de Curbură, în munții Vrancei, și se remarcă printr-un grad ridicat de împădurire. Stațiunea din Soveja era foarte populară în anii 80, mai ales printre sutele de sportivi care își făceau aici cantonamentele, profitând de aerul curat. Situată la 600 de metri de altitudine, localitatea este recunoscută ca având cel mai ozonat aer din Europa, prin pădurile de praș și de pin ce o înconjoară.
Pădurea Hoia Baciu, mit sau realitate? Pădurea Hoia Baciu este considerată una dintre cele mai înfricoșătoare din lume. Aceasta poate fi întâlnită la marginea orașului Cluj-Napoca și este întinsă pe circa 300 de hectare. Se crede că numele pădurii vine de la un cioban care a dispărut fără urmă împreună cu cele 200 de oile sale. Această pădure mai este numită de către vizitatorii și localnici din împrejurim ca Triunghiul Bermudelor de România. Pădurea Hoia Baciu a fost inclusă de cotidianul spaniol El Mundo pe lista principalelor destinații pentru cei doritori de fenomene strane, greu de explicat. Eutopia Gardens sau Rozaliul de la Mândru Loc, o rapsodie de parfumuri și culori. Dacă iubești trandafirii dar nu ai o grădină, poți face o plimbare în localitatea Mândru Loc din județul Arad, unde este amenajat cel mai mare rozariu din sud-estul Europei. Rozariul include 200 de soiuri de trandafiri, mulți dintre ei premiați cu aur la diferite concurențe internaționale. La aproape fiecare două săptămâni, peisajul se transformă și capete nuanțe diferite, înfățișând o rapsodie de flori și o locație de vis. Templul Coral din București. Aproape de Piața Unirii, pe strada Sfânta Vineri, Templul Coral contrastează prin măreții cu peisajul cenușiu din jur. Această construcție este cel mai mare lăcaș de cult mozaic din România, fiind ridicată la jumătatea anilor 1800, ca și replică a sinagogii Tempel Gasse din Viena, distrusă de naziști în al doilea război mondial. Denumirea vine de la faptul că o sinagogă nu are în mod normal un cor, iar atunci când are cor, primește numele de Templul Coral. În lume sunt aproximativ 100 de temple corale. Morile de apă de la Rudăria. Cele 22 de mori de apă de la Rudăria, aflate în județul Caraș-Severin, sunt incluse în Patrimoniul Mondial UNESCO. Sunt vizitate anual de mii de turiști români, dar și de străini, deoarece aceasta se află destul de aproape de cascada Bigări. Localnicii le folosesc la măcinat, dar și ca loc de întâlnire, de stat la taclale și de împărtășit momente din viață. Maldivele de la Aghireș. Locul supranumit și Laguna Albastră, datorită culorii apei încărcate cu praf de argilă, nu este unul natural, ci este apărut pe locul unde s-au extras, pe vremuri, argila albă. Albastrul apei, comparat cu cel pe care îl găsești în Marea Mediterană, reușește să atragă anual o mulțime de turiști. Satul scufundat de la Geamăna. Satul Geamăna, din județul Alba, a ajuns o atracție turistică pentru cei mai mulți dintre noi și mai ales pentru străini. În urma operațiunilor miniere de la Roșia Poienii, satul a fost transformat în lac de decantare și acoperit de steril printr-o serie de evenimente cunoscute drept dezastru natural de la Geamănă. Satul Geamănă se află de fapt la 100 de metri sub suprafața acestui lac de steril. Casele, cimitirul și pământurile oamenilor sunt acolo jos, sub aceste depuneri toxice. Vârful bisericii este încă vizibilă, fiindcă aceasta a fost construită pe cel mai înalt deal din sat, aflat la 100 de metri mai sus, față de vatra satului. Muzeul de locomotive cu abur din Reșița. Este cel mai mare muzeu tehnic în aer liber din toată Europa, cu cele mai vechi locomotive cu abur din România. Muzeul locomotivelor are în componență un total de 16 exponate împunătoare, dintre care 14 sunt fabricate în Reșița, iar existența lor scrie o pagină importantă din istoria României. Majoritatea locomotivelor au fost construite urmând modelul locomotivelor vieneze. Unul dintre cele mai valoroase exponate ale muzeului este locomotiva Reșița, care face parte din prima serie de locomotive construite în estul Europei. Cam atât pentru acest video. Dacă ți-a plăcut, nu uita să lași un like, să te abonezi la canal și să scrii în comentarii care sunt locurile tale preferate din România.